Bună tuturor! Deci astăzi o să facem niște gustări care nu conțin zahăr și nu conțin făină. Sunt foarte slab calorici pentru femeile care vor să-și mențină greutatea. Deci o să avem nevoie de 30 de grame de muesli Haferflocken, 10 grame de semințe de in măcinate, Haferflocken măcinate, semințe de in măcinate și 5 grame de chia măcinate. Aici am o linguriță de cacao, o linguriță cu vârf. După care o să pun un praf de sare, nu foarte mult. O să pun un pic de esență de vanilie. Deci o să pun probabil jumătate. Așa. Ok. Și o să pun o lingură de apă. După care o să amestecăm. O să pun o lingură de miere să aibă dulceață, pentru că noi nu avem nicio dulceață în compoziția asta. Și o să adaug o lingură de miere. După care amestec compoziția asta. Vedem că compoziția e amestecată bine, doar că trebuie să mai adăugăm apă ca să se omogenizeze tot amestecul ăsta. Deci o să mai adaug încă o linguriță, aproximativ, ca să avem o consistență omogenă. Adăugăm apă cât să vedem că se prinde aluatul, adică ingredientele astea. Așa. Deja avem o compoziție amestecată, omogenă. O să facem doar o porție mică, pentru că o să facem mai multe gustări și o să le facem ca și cadou pentru persoanele dragi. O să vă arăt în următorul video ce idei frumoase putem să facem persoanele pe care le iubim. Uitați! Deci, compoziția arată cam așa. Sper că se vede. Bun. Acum urmează o altă procedură foarte simplă. Am luat o farfurie și aici avem susan. L-am prăjit un pic pentru un gust mai intens. Și atunci o să formăm biluțe mici. Susanul am prăjit cam 4 linguri, să spun așa. Așa avem o gustare super delicioasă, fără zahăr, fără făină și
nevinovată, cum aș spune. Aș vrea să încercați rețeta și să îmi lăsați în comentarii dacă vă place, dacă credeți că e o idee bună, dacă sunteți de acord. Aș vrea să știu ce credeți despre rețeta. Chiar aș vrea să probați, să văd dacă vă place. Deci sunt ingrediente care efectiv, probabil nu toată lumea, dar efectiv noi le avem în casă, pentru că susan mai cumpărăm pentru diverse mâncăruri, musli avem pentru diminețile cu micul dejun, chia. Deci, chia avem prin casă. Nu știu dacă există persoane care să nu aibă, probabil că există. Nu mă îndoiesc de faptul ăsta. Și semințe de in, care ne ajută foarte bine la digestie. Sunt foarte, cum să spunem, au multe fibre. Și atunci sunt benefice pentru tranzitul intestinal. Uitați aici ce biluțe frumoase. Am făcut o gustare super, dar înainte le lăsăm la frigider pentru cel puțin o jumătate de oră sau poate și chiar o oră, 10 minute. Uitați! Asta îl putem să-l recolosim sau mai facem mai multe. Dacă vrem să facem o porție mai mare, deci o să facem o porție mai mare. Acum o să le pun la frigider pentru că urmează să mai fac și alte gustări.